luni până sâmbătă și iarăși de luni până sâmbătă. Hai să ne mai împăcăm o dată și mai zi nașele cum ai zis. Și sunetul închinării rămânea deasupra pânzii de pe masa de sub poartă unde începea sărbătoarea. Gangul larg, betonat, cu tavanul din grinzi de lemn lăpuite și bănci cu spetează acoperite cu pături din păr de cămilă de la mama Elena Derceanu. Se pregăteau să plece spre avlia bisericii, unde trebuia aranjată bina pentru muzicanți. Întâi ieși pe poartă tata Domnul. Nașa Cristescu și ceilalți trei mergeau într-un singur rând. La Reșița, spuse tati, când am turnat clopotul cel mare prin 916, am stat lângă Ligel 4 zile. I-am dus 5 litri de țuică. Să ne-i torn în gheduri, să ne fie în mol, cu o veni vremea să nu mai fim sub străini. Făcuse un pas înainte celorlalți. Bună ziua, domn învățător! Fiți cuminți că trece tata Domnul. A plecat răsura după muzicanți, întrebă popa Mișu, întorcându-și involuntar capul spre casă, numărând în gând orele rămase până seară. Luna de-o fi cu coarele în sus, mâine-i vreme bună. 3 zile și 3 nopți să cânte muzicanții din Armeniș și Ioșca al nostru. La mulți ani! Trimis domnului învățător